În majoritatea comunităților din Spania, obligația de a purta mască, inclusiv în spațiile deschise, este în vigoare de câteva zile, în timp ce în altele măsura a fost anunțată ca obligație începând din 21 iulie. Poliția locală este cea care impune amenzi și deja acumulează cazuri. De exemplu, în primele trei zile de la intrarea în vigoare a regulii, poliția locală din Saragoza a dat 237 de amenzi. De asemenea, în insulele Baleare, Sevilla și Granada au fost emise sancțiuni. Toți cei care nu respectă legea și refuză purtarea măștii riscă o sancțiune de 100 de euro. Insulele Canare și Madrid sunt singurele comunități în care masca nu este obligatorie, deocamdată dacă se menține distanța fizică de 1,5 metri. Administrația din Madrid a apelat la tineri să o folosească din proprie inițiativă, iar insulele Canare au consolidat supravegherea în zonele de agrement.